Eu mă numesc Alexandru Postică, reprezint Asociația Promolex. Vă mulțumesc pentru timpul acordat participării webinarului Istorie și situația actuală a dreptului internațional în ceea ce privește refugiații în Republica Moldova. Deci, Asociația Promolex, în parteneriat cu ONG-uri Human Rights Vector din Ucraina și World of Tolerance din Georgia, realizează un proiect în căutarea solidarității, așa este denumirea proiectului. El este implementat cu sprijinul Human Rights Cause Foundation și finanțat de Uniunea Europeană. Scopul proiectului este de a promova suportul societății pentru acțiuni de apărare a drepturilor omului în Ucraina, Moldova și Georgia și de a facilita dialogul dintre tineri și activiști a drepturilor omului din aceste țări. Acum e conectat. Așa. Vă spuneam despre proiectul care prevede o serie de webinare. Mulți dintre dumneavoastră deja au participat la anterioarele două. Vorbim despre aceste webinare cu scopul de a dezvolta interesul față de drepturile omului în Republica Moldova, Ucraina și Georgia, precum și a prezenta o informație despre imigrație, despre solidaritatea internațională, precum și să prezentăm un punct de vedere a situației actuale a drepturilor omului în teritoriile ocupate din Ucraina, Republica Moldova și Georgia. Deci toate aceste webinare sunt înregistrate și vor fi plasate pe site-urile organizațiilor noastre. Prin urmare, cred eu, prin luna septembrie veți avea posibilitatea să revedeți acest webinar, inclusiv să vizualizați și webinarele realizate în țările parteneri, cum ar fi Ucraina și Georgia. Vreau să vă anunț că acest webinar este înregistrat și va fi tradus și în limba engleză, ulterior finalizării acestuia. Mai mult ca atât, vreau să vă atrag atenție că o activitate planificată este și un concurs care se numește Istoria locală a solidarității în comunitățile teritoriale moldovenești, care va fi desfășurat în septembrie și octombrie. Și, prin urmare, participând sau vizualizând canalul nostru de Telegram, veți putea afla mai multe detalii începând cu luna septembrie. Spuneam că voi încerca să moderez sesiunea de astăzi și mă bucur cu domnul Oleg Balii, care este directorul Centrului de Drept Avocaților, o persoană notorie în domeniul refugiaților, va putea să ne acorde o oră jumătate din timpul său pentru a prezenta istoria și situația actuală a dreptului internațional în ceea ce privește refugiații din Republica Moldova. Vorbind despre refugiați, evident, apar mai multe gânduri cu privire la ceea ce se întâmplă astăzi și cunoaștem numărul mare de refugiați din Ucraina, însă mulți din noi nu cunosc detalii cum am ajuns noi la nivelul respectiv. Dacă vorbim despre dezvoltarea Institutului de Refugiat în Republica Moldova, cunoaștem că Republica Moldova a trecut printr-un conflict similar și adevărul este că populația Republicii Moldova deseori confundă definiții precum ar fi persoana strămutată intern, migrant, imigrant, refugiat. Mulți din ei pun într-o oală toate noțiunile respective fără a cunoaște care sunt diferențele și care ar fi prevederile legale în ceea ce privește garanțiile pentru aceste persoane. Vorbind despre importanța studierii acestui institut, este că ne aflăm practic la frontieră cu un război și evident că războiul nu s-a finalizat și urmează probabil că un nou val de refugiați. De aceea, specialiștii vedem că din cei prezenți, majoritatea sunt din domeniul ONG-urilor, care vor avea și în continuare o misiune grea de realizat, și anume de asistență acestor persoane. Prin urmare, sesiunea de astăzi, cred eu, că va contribui la îmbunătățirea cunoașterii și vreau să vă anunț că vom avea următoarele
reguli, dacă putem spune așa. În primul rând, vă vom ruga să porniți camera în momentul în care luați cuvântul. Vă spuneam că webinarul este înregistrat și va fi plasat pe canalul YouTube Asociației și vă îndemn să formulați întrebări și intervenții la final sau în chat pe parcurs. Pe domnul Oleg Palii îl voi invita în ceea ce privește următoarele 50 de minute, o oră, să prezinte informația de care dispune. Ulterior vom încerca să facem o discuție pe parcursul la 20-30 de minute. Domnul Palii, vă rog să conectați microfonul așa și dacă aveți prezentare să o afișați în vederea prezentării. Mă mulțumesc. Mulțumesc, domnul Postică. Bună ziua, stimați participanți, bună ziua, dragi colegi. Mulțumesc, în primul rând vreau să mulțumesc Asociației Promolex pentru invitația de a participa la acest webinar și pentru oportunitatea de a vorbi despre istoricul dezvoltării sistemului de azil în Republica Moldova, pentru că ce se întâmplă astăzi vede toată lumea practic în regim online, cum Republica Moldova primește refugiații din Ucraina, ce se întâmplă cu ei mai departe. Toți, dacă sunt interesați, pot vedea aceasta pe o groază de resurse în internet. Dar cum s-a dezvoltat sistemul de azil în Republica Moldova, de unde a început totul? Știu câțiva oameni, inclusiv vreau să o salut pe doamna Ecaterina Silvestru, care a stat la baza creării structurilor guvernamentale în Republica Moldova, structuri axate în domeniul azilului. Asta a fost și direcția principală pentru refugiați în cadrul Ministerului Justiției, apoi în cadrul Biroului Migrației și Azil din structură guvernamentală, apoi în cadrul Ministerului Afacerilor Interne. Deci doamna Silvestru știe asta tot cu lux de amănunte, pentru că a stat acolo, în interior a fost. Și doamna Ecaterina vă salut pe această cale. Salut colegii mei de la CDA care s-au conectat, pentru că, cum am spus mai devreme, toată lumea știe cum trebuie lucrat cu refugiații ucraineni, mai puțin lume știe de unde a pornit toată istoria azilului în Republica Moldova. Dar haideți să începem cu prezentarea. Eu am să vă rog, domnul Alexandru, dacă lansez prezentarea, n-am să văd chat-ul, așa că dacă vedeți întrebări pe chat, să mă opriți oricând și Sigur. puneți. Da. Acum am să distribui prezentarea mea și am să vă rog să confirmați dacă o vedeți. Spuneți-mi, vă rog, dacă se vede. Da, se vede foarte bine. Se vede. Acum încerc să... Stați că îmi trebuie puțin timp ca să... Așa. Acum cred că se vede și mai bine. Deci, ce să zic? Eu cred că toată lumea înțelege că fenomenul azilului și refugiați, poate nu în noțiunea actuală a refugiaților, au existat în toate timpurile, din păcate, și, din păcate, nu se vede sfârșit acestui fenomen, pentru că vedem și în zilele noastre războaie continuă, persecuții continuă și numărul refugiaților pe glob este din ce în ce mai mare. Ca să cumva să confirm sau să vă dovedesc că fenomenul azilului a existat în toate timpurile, practic, vreau să vă aduc cu gândul la exodul evreilor din Egipt, un fenomen sau un eveniment descris și în Biblie, când prorocul Moise și-a luat poporul său și a fugit. În noțiunile de astăzi am spune că a fugit de persecuții și s-a salvat poporul. Deci este un exemplu clasic de refugiu sau de fugă a cuiva dintr-un teritoriu unde este supus persecuțiilor. Știu că majoritatea suntem creștini, dar vreau să vă spun și despre prorocul Mohamed, creatorul religiei islamice, care tot a fost nevoit să se refugieze din orașul său natal, datorită faptului că crea
propovăduia o nouă religie și era persecutat din acest motiv. Vreau să vă spun și despre întâi stătătorul unei alte mari religii mondiale, Dalai Lama, care și în ziua de astăzi este refugiat din țara sa și cartierul său general sau sediul său se află în India, dar nu în patria sa, pentru că este persecutat de autoritățile statului chinez care controlează astăzi Tibetul. Și tot așa, din păcate, tot așa, unde nu ne-am uitat, putem să vedem refugiați, putem să vedem persoane care sunt nevoite să-și părăsească țara de origine, casa, masa și tot ce au agonisit pentru a-și salva viața, a-și salva libertatea, a-și salva membrii familiei sale. De când a început reglementarea internațională a fenomenului azilului și de când a început să existe unele documente sau aranjamente internaționale, haideți să începem de la Europa, haideți să ne mutăm cu gândul la sfârșitul primului război mondial, care a luat sfârșit în 1918 și vă dați seama, atunci în Europa s-au destrămat 4 imperii mari. Destrămarea acestor a imperiilor, războiul, a dus la aceea că foarte multă lume s-a refugiat din calea războiului. Deci toată Europa era plină de refugiați dintr-o parte în alta. Plus la aceasta, destrămarea acestor 4 mari imperii, Austro-Ungar, Imperiul Rus, Imperiul Otoman, Imperiul German, a dus la apariția și fenomenului apatridiei. Nu destul că oamenii fugeau din calea războiului, dar la un moment dat s-au pomenit și necetățeni ai niciunei țări. De ce am pus aici poza pașaportului Nansen? Pentru că în 2019, cu 100 de ani mai devreme, în 1919, în Europa a fost creată Liga Națiunilor, o organizație internațională care a fost predecesorul Organizației Națiunilor Unite. Și această Liga Națiunilor, care la momentul său de glorie întrunea 58 de state, această Liga Națiunilor a creat un comisariat pentru refugiați, pentru că era plină Europa de refugiați și trebuia cineva să se preocupe de ei. Primul comisar pentru refugiați a fost Fridtjof Nansen, un norvegian vestit care și-a asumat, să zic, răspunderea, căruia i-a fost delegată răspunderea de a se ocupa de refugiați în Europa. Păi, de ce am pus aici pașapoartele Nansen? Pentru că primele pașapoarte Nansen au fost eliberate în 1922. Și dacă am fi într-o sală și am ședea față în față, v-aș întreba cum credeți, cine au fost primii beneficiari ai acestor pașapoarte? Și dacă vreți, puteți scrie pe chat, eu aștept câteva secunde, dacă domnul Postică îmi spune ce răspunsuri avem pe chat. Da, vă rog. Oameni din ce etnii sau națiuni sau cetățenii au primit primele pașapoarte Nansen? Nu văd, din păcate, chat-ul, dar vreau să vă spun că Evrei, eu am scris german, nu știu dacă altcineva. Romii. Mulțumesc pentru răspunsuri, mulțumesc pentru acest exercițiu. Primele pașapoarte Nansen au fost eliberate urmare a declarării de către guvernul rus de pe atunci. Nu vreau să zic guvernul Uniunii Sovietice, pentru că în 1921 nu era încă Uniunea Sovietică, nu exista de iure, dar în 1921 guvernul Federației Ruse de pe atunci a retras cetățenia Federației Ruse tuturor cetățenilor săi care se aflau în afara hotarelor Federației Ruse și a retras cetățenia Federației Ruse refugiaților care au fugit în urmarea a războiului civil din Rusia. Nu știm
sau eu nu cunosc câți cetățeni ai Federației Rusiei erau atunci în afara teritoriilor țării sale, dar știm că doar refugiați urmare a războiului civil erau peste 800.000. Și vă dați seama, acești oameni, într-un moment dat, s-au pomenit că pașapoartele lor au fost anulate, cetățeniile lor au fost anulate și cumva trebuiau să fie documentați, cumva trebuiau să poată călători. Păi primele pașapoarte Nansen, în 1922, au fost eliberate refugiaților ruși și apatrizilor, ca să zic așa, ruși, care în peste noapte s-au pomenit urmarea decretului guvernului, s-au pomenit fără cetățenie și cu acte nevalabile. Ulterior, Liga Națiunilor a avut câteva documente aprobate privind tratamentul refugiaților, privind statutul refugiaților. Asta au fost aranjamentul din 1926, aranjamentul din 28, Convenția din 33, din 38 și protocolul din 39 și, nu în ultimul rând, Constituția Organizației Internaționale pentru Refugiați. Toate acestea au fost până la cel de-al doilea război mondial, care iarăși la rândul său a generat milioane de refugiați în Europa și nu numai, pentru că persoanele care fugeau din calea războiului în Europa au ajuns și pe continentul african, și pe continentul american, și în America de Nord, și în America de Sud. Și după cel de-al doilea război mondial, lumea s-a pomenit în situația când în 1948 a fost creată Organizația Națiunilor Unite ca organizație care a preluat activitățile Ligii Națiunilor și le-a dezvoltat. Și Organizația Națiunilor Unite s-a pomenit în situația când trebuia să reglementeze la rândul său tratamentul refugiaților, atitudinea față de refugiați, noțiunea refugiaților și așa mai departe și așa mai departe. Ei, în 1950 a fost creată Agenția ONU pentru Refugiați, care este și astăzi agenție lider în asistența refugiaților pe plan global. În 1951 a fost adoptată Convenția privind statutul refugiaților, care este și astăzi documentul de căpătâi în ceea ce numim noi sistemul de azil global. Aici, în acest slide, vedeți articolul 1 al Convenției, care ne dă noțiunea de refugiat. Noțiune preluată de... O vom dezghioca mai jos în alte slide-uri, dar vreau să vă atrag atenția la punctul B1, care zicea că tratamentul sau refugiați sunt cei care au devenit refugiați urmare a evenimentelor survenite înainte de 1 ianuarie 1951 în Europa sau evenimente survenite înainte de 1 ianuarie 1951 în altă parte. De ce s-a ajuns la această formulare? Pentru că guvernele care au semnat această convenție pe atunci vroiau doar să rezolve situația refugiaților urmarea celui de-al doilea război mondial și cumva credeau că, uite, rezolvăm situația acestor refugiați și nu vor mai exista refugiați pe glob și nu este nevoie să mai prevedem situații pentru viitor, să mai prevedem careva reglementări pentru viitor. S-a văzut că nu este chiar așa și la 31 ianuarie 1967 țările semnătare a Convenției au semnat și un protocol privind statutul refugiaților, protocol prin care fraza urmarea evenimentelor survenite înainte de 1 ianuarie 1951 a fost exclusă. Deci, din 1967, Convenția privind statutul refugiaților a devenit un document sau un document juridic și pentru situațiile din viitor. Și astăzi această convenție reglementează situațiile și până la 51 și situațiile pentru viitor.
Dacă sunt întrebări până aici, eu sunt gata să vă ascult. Dacă nu sunt întrebări, vreau să vă spun că tot acest protocol zicea că, ok, noi excludem condiționalitatea ca situațiile care au generat refugiați să fie avut loc până la 1 ianuarie 1951. Dar ce facem cu situația în Europa sau în altă parte? Ei, tot acest protocol a exclus pentru viitor condiționalitatea ca evenimentele să se fi produs în Europa și a îndemnat, dar l-a exclus pentru viitor, a îndemnat statele care deja semnaseră convenția și care și-au declarat sau la semnarea convenției au făcut rezervă că vor acorda statut de refugiați sau vor trata în calitate de refugiați doar refugiații din Europa. Deci, acest protocol a îndemnat statele să renunțe la acea condiționalitate. Dacă credeți că nu au existat state care să fi avut această condiționalitate, greșiți, pentru că chiar vecinul nostru foarte apropiat, Turcia, până nu de mult, până acum câțiva ani în urmă, dacă nu mă înșel, până la conflictul din Siria și până la marea criză a refugiaților din Siria, avea condiționalitate că va trata în calitate de refugiați doar refugiații veniți din Europa. Vă dați seama câți refugiați din Europa se duceau în Turcia să solicite azil. Dar aceasta era condiționalitatea legislației turcești. Ei aveau o altă formă de protecție pentru refugiații veniți din alte părți decât Europa, dar refugiații în sensul Convenției din 51 erau tratați doar persoanele venite din Europa și care au solicitat azil în Turcia. Deci, am vorbit de protocol, am vorbit de formula actuală a noțiunii refugiatului, să vedem ce se întâmplă în Republica Moldova în acest domeniu. Republica Moldova a aderat la Convenția din 51 în 2001, atunci când președintele Republicii Moldova era domnul Vladimir Voronin și atunci când Parlamentul Republicii Moldova avea o majoritate comunistă, a aderat cu 10 declarații și rezerve. Uneori trec peste aceste declarații și rezerve, dar astăzi, fiindcă noi toți, sau marea majoritate, suntem juriști, în acest auditoriu, vă propun să ne uităm destul de rapid peste aceste rezerve. Deci prima rezervă care Guvernul Republicii Moldova o făcea și nu știu dacă o face și acum, dar cred că o face și acum, este că Republica Moldova își asumă responsabilitate privind tratamentul refugiaților doar pe teritoriul controlat de Guvernul Republicii Moldova. Pentru zona transnistreană, Guvernul Republicii Moldova nu și-a asumat răspundere privind tratamentul refugiaților aflați acolo. O a doua declarație destul de importantă și acum vă spun de ce este destul de importantă și care a servit drept inspirație la crearea altor legi sau la tălmăcirea altor legi, este declarația că Republica Moldova va aplica prevederile Convenției fără nicio discriminare în genere, dar nu numai în ceea ce privește rasa, religia sau țara de origine. De ce? Pentru că în Convenție se prevede că refugiații vor fi tratați fără discriminare privind rasa, religie și țara de origine. Republica Moldova a zis că noi nu vom discrimina în general pe niciun criteriu, dar nu doar pe criteriile prevăzute de Convenție. Și această declarație a Guvernului Republicii Moldova a fost și este foarte importantă pentru că și Curtea Constituțională a Republicii Moldova în unele situații, în special când a examinat constituționalitatea unor prevederi a legii privind nediscriminarea sau cum se numește acum legea privind egalitatea de șanse și când unii contestau această lege și ziceau că criteriile pe care
legea zice că nu discriminăm, sunt prea exhaustivi și prea largi și haideți să definitivăm anumite criterii și să nu spunem că în general. Păi atunci Curtea Constituțională a făcut trimitere și la legea azilului Republicii Moldova, care prevede nediscriminarea pe niciun criteriu, dar și la legea privind aderarea Republicii Moldova la Convenția privind statutul refugiaților și anume la această declarație că oamenii nu trebuie să fie discriminați pe niciun criteriu. Sunt și niște declarații și rezerve tehnice, cum ar fi domiciliul reședințe, cum ar fi drepturile sociale ale refugiaților pe teritoriul Republicii Moldova, cum ar fi dreptul la muncă pe teritoriul Republicii Moldova, cum ar fi dreptul la proprietăți imobiliare și toate aceste declarații și rezerve vin nu să îngusteze prevederile convenției, dar să le înlăture în general și să zică că refugiații vor fi tratați practic în aceleași condiții, în aspecte sociale vor fi tratați practic în aceleași condiții ca și cetățenii Republicii Moldova, dar vreau să vă atrag atenție la declarația numărul 7 sau la rezerva numărul 7, în care Republica Moldova a interpretat dispozițiile articolului 21 din Convenție ca nefiind o obligație să acorde refugiaților locuințe. Acolo se vorbește că statul cumva se preocupă să acorde refugiaților spații locative, locuințe. Republica Moldova a declarat că da, noi vom acorda, dar în situațiile în care vom avea posibilitate, noi nu avem obligația să acordăm aceste locuințe. Noi ne vom strădui să facem tot posibilul ca refugiații să fie cumva cazați. Și ultimele 3 rezerve, 8, asta e dreptul de muncă și protecție socială. Republica Moldova, prin rezerva numărul 9, și-a rezervat dreptul de a stabili locul de reședință pentru anumiți refugiați și grupuri de refugiați în interesul statului și societății. Eu nu cunosc dacă până în prezent a fost folosită această rezervă, excepție a celor plasați în custodie publică aflați în procedură de azil, dar asta deja e puțin altceva. Și cam atât despre rezerve și declarații. Prima lege a Republicii Moldova cu privire la statutul refugiaților se numea exact așa și se numea lege privind statutul refugiaților și prevedea inițial 3 forme de protecție: azilul politic, protecție temporară și statut de refugiat. Legea a fost aprobată în septembrie 2002 și a intrat în vigoare la 1 ianuarie 2003. Până atunci, refugiații aflați pe teritoriul Republicii Moldova erau sub protecția Agenției ONU pentru Refugiați, care a început să activeze pe teritoriul Republicii Moldova încă din 1997. Agenția sau reprezentanța elibera așa numitele scrisori de protecție pentru refugiați și tot agenția făcea procedura de azil și declara persoana refugiată sau refuza în acordarea acestei forme de protecție. Uitați că din 2003 deja Direcția Principală pentru Refugiați, sub conducerea doamnei Ecaterina Silvestru, pe care o mai salut încă o dată, a început să examineze cererile de azil și a început să acorde statut de refugiat doar, pentru că nu era vorba de protecție temporară sau azil politic încă. Pe parcurs s-a văzut și toată lumea s-a convins că există și alte situații decât cele descrise în Convenția privind statutul refugiaților. Există și alte situații care ar putea oferi persoanelor dreptul de a se refugia pe teritoriul Republicii Moldova. Și atunci, în 2005,
în legea privind statutul refugiaților a fost inclusă și o a patra formă de protecție, care se numește protecție umanitară. La moment s-a văzut că, stai frate, cum noi numim lege cu privire la statutul refugiaților, dar avem 4 forme de protecție. Și doar una din ele se referă la refugiați, cealaltă se referă la persoane cu azil politic, la persoane cu protecție temporară, la persoane cu protecție umanitară. Hai să schimbăm denumirea legii și conform practicilor de creare legislativă, dacă îmbli la denumirea legii, trebuie să o anulezi și să aprobi o altă lege. De aceea, în Republica Moldova, în decembrie 2008, a fost adoptată legea privind azilul în Republica Moldova. Deci, legea cumva, denumirea legii a fost trecută la mai general, adică nu e doar privind refugiații, dar e lege privind toate formele de protecție pe teritoriul Republicii Moldova. Legea actuală, care este în vigoare și astăzi, prevede 4 forme de protecție, aceleași 4 forme de protecție pe care le-a avut în versiunea sa finală și precedenta lege. Au fost modificate puțin și procedurile, au fost modificate unele noțiuni, dar formele de protecție au rămas aceleași 4: statut de refugiat, protecție umanitară, protecție temporară și azil politic. Vă propun acum să dezghiucăm puțin fiecare din aceste 4 noțiuni. Ce înseamnă statut de refugiat? Statutul de refugiat se recunoaște la solicitare. Cu verde am evidențiat, deci practic fiecare cuvânt din această noțiune este o noțiune în sine și este foarte important, pentru că despre fiecare cuvânt din această noțiune se poate de făcut un webinar separat și de explicat de ce așa și nu altfel. Deci statutul de refugiat se recunoaște la solicitare străinului care, în virtutea unei temeri bine întemeiate de a fi persecutat, pe motive de rasă, religie, naționalitate, apartenență la un anumit grup social sau opinie politică, se află în afara țării a cărei cetățenie o deține și care nu poate, sau datorită acestei temeri, nu dorește să se pună sub protecția acestei țări. Sau care, nedeținând nicio cetățenie, deci fiind apatrid și găsindu-se în afara țării în care își are domiciliul legal și obișnuit, ca urmare a unor astfel de evenimente, nu poate sau datorită respectivei temeri, nu dorește să se reîntoarcă. Vedem că noțiunea explică când sunt refugiați persoanele care au o cetățenie și când sunt refugiați persoanele care nu au nicio cetățenie. Criteriile sunt aceleași pentru ambele categorii. Deci, existența unei solicitări, deci exprimarea de voință, nu poți să-l declari refugiat pe cineva care nu dorește să fie declarat refugiat, chiar dacă întrunești toate celelalte condiții. Persoana trebuie să aibă o temere bine întemeiată și aici, cu temerea bine întemeiată, putem face cursuri întregi de săptămâni. Ce înseamnă temere, ce înseamnă bine întemeiată. Aceeași situație cu noțiunea de persecuție. Articolul 45 al legii azilului explică ce înseamnă persecuție. Da, vă rog. Dar pe plan internațional nu există o noțiune unică a persecuției. În diferite surse veți vedea opinii diferite, dar toate vorbesc despre risc pentru viață, toate vorbesc despre risc pentru sănătate, toate vorbesc despre atentarea la libertatea persoanei. Deci motivele acestei persecuții pentru a primi statut de refugiat sau pentru a fi recunoscut ca refugiat, motivele acestei persecuții trebuie să fie legate de rasă, religie, naționalitate. Și naționalitatea aici este nu în sens de etnie, dar mai mult în sens de cetățenie, așa zic instrucțiunile Agenției ONU pentru Refugiați. Persecuția trebuie să fie legată de apartenența la un anumit grup social sau la o opinie politică. Important este că nu e necesar ca
omul să aibă o opinie politică sau să aparțină la un anumit grup social sau religie sau rasă, este suficient ca el să fie perceput de cei din jur ca având această opinie, ca aparținând la un anumit grup sau la anumite religii, rase și să fie persecutat din acest motiv și deja omul poate să ceară azil, poate să primească statut de refugiat. Este important ca persoana care solicită statut de refugiat să se afle în afara țării sale și asta înseamnă că nu poți fi considerat refugiat și nu poți solicita azil pe teritoriul țării sale. Pe teritoriul țării sale. Și, dacă țineți minte, domnul Postică, la început de sesiune, spunea că lumea uneori confundă, și nu numai în Republica Moldova, pe tot globul, cei care sunt mai departe de acest domeniu confundă migranți, refugiați, persoane intern deplasate. Păi uitați că dacă tu ești persecutat din aceste motive din care prevede moțiunea, dar te afli pe teritoriul țării tale și te afli în altă parte a țării tale, tu nu ești refugiat. Tu ești persoană intern deplasată. Noi am avut astfel de persoane în conflictul de la Nistru, când persoanele venite din Transnistria veneau pe teritoriul din dreapta Nistrului și ziceau că noi suntem refugiați. Da, de fapt ești refugiat, dar de iure ești persoană intern deplasată, pentru că Convenția zice că pentru a fi considerat refugiat trebuie să te afli în afara țării tale. Eu cred că aici trebuie să punem punct ca să reușim să vorbim și despre celelalte. Protecție umanitară. Deci, dacă te afli în afara țării tale, dacă solicită azil și nu te încadrezi în noțiunea de refugiat, dar în cazul în care există riscuri de a crede că la întoarcere în țara ta de origine vei fi expus unui risc serios, persoana poate pretinde și poate primi sau fi recunoscut ca persoană sub protecție umanitară. Și fiindcă noțiunea de protecție umanitară din lege vorbește de existența unui risc serios, articolul 45 al legii azilului explică ce înseamnă risc serios. A. Existența unei condamnări la pedeapsă capitală sau existența pericolului execuției. Și aici nu este necesar sau de multe ori auzim replica: aha, el acolo a făcut ceva, a ucis un om și vine la noi și zice că este în risc de pedeapsă capitală și noi ce să-i acordăm protecție umanitară? Vreau să vă spun că, și de fiecare dată spun, că Republica Moldova a ratificat o sumedenie de alte instrumente internaționale care interzic Republicii Moldova și oricărui alt stat care a ratificat acele convenții returnarea persoanelor în țări sau în teritorii unde ei ar fi supuși pedepsei capitale și pericolului execuției. Aceasta este și Declarația Universală a Drepturilor Omului, care consfințește dreptul sau protecția dreptului la viață, și Convenția Europeană a Drepturilor Omului, care interzice returnarea persoanelor într-o zonă în care viața lor ar fi pusă în pericol și așa mai departe, și așa mai departe. Și multe alte instrumente internaționale. Aceeași situație cu tortura și tratamentelor pedepsele inumane și degradante. Chiar dacă Republica Moldova nu ar fi avut legea azilului și în legea azilului nu ar fi existat noțiunea de protecție umanitară și persoanele care riscă tortură și tratamentul pedepsei inumane în țara sa, oricum nu ar fi putut fi returnați, pentru că există Convenția Europeană a Drepturilor Omului, există Pactul privind drepturile civile și politice, există alte documente internaționale care interzic statelor returnarea în acele teritorii a persoanelor care ar fi riscat tratamente inumane și degradante sau tortură. Și punctul C, important pentru
pentru noi astăzi, important pentru refugiații ucraineni astăzi, este amenințarea gravă și individuală la viața sau la integritatea corporală a unui civil din motive de violență generalizată în situații de conflict armat intern sau internațional. Practic, această literă, această noțiune din lege a fost aplicată în mai multe situații în pe teritoriul Republicii Moldova și față de refugiații din Siria și față de refugiații din Ucraina în perioada 2014-2016, atunci când era conflictul doar din Donbass, din estul Ucrainei și am avut câteva sute de refugiați din Ucraina. Deci toți au primit protecție umanitară pe motiv că erau amenințați, integritatea corporală și viața lor era amenințată din motiv de violență generalizată în situații de conflict armat internațional sau intern. Această normă ar fi aplicată și astăzi refugiaților din Ucraina dacă am fi vorbit de aplicări sau de solicitări de azil individuale. Pentru că vedem un cuvânt din această noțiune, amenințare gravă și individuală. În situația în care Republica Moldova se confruntă cu un flux mare de refugiați și este vorba de 10.000 de refugiați pe teritoriul Republicii Moldova, în viziunea mea ar fi mai corect aplicarea protecției temporare, deci următoarei forme de protecție pe care o descrie legea privind azilul, protecție temporară. Și ce înseamnă protecție temporară în noțiunea legii azilului? Este o formă de protecție cu caracter excepțional, menită să asigure în cazul unui flux masiv. Și noi acum, eu cred că pot să spună cine n-ar vrea să spună orice, noi suntem în prezența unui flux masiv și unui flux spontan de persoane strămutate care nu pot să se întoarcă în țara de origine. O protecție imediată și cu roșu, intenționat am pus cu roșu cuvântul imediată. Vă atrag atenție că Uniunea Europeană a decretat protecție temporară pentru refugiații din Ucraina pe data de 6 martie, în a 10-a zi de război. Republica Moldova încă se gândește, sau autoritățile Republicii Moldova încă se gândesc dacă este cazul să decreteze protecție temporară sau poate încă nu este cazul să decreteze protecție temporară. Deși noțiunea din lege vorbește de o protecție imediată pentru astfel de persoane, dacă există riscul ca sistemul de azil să nu poată procesa acest flux. Eu nu știu, există astăzi risc ca sistemul de azil să nu poată procesa câteva zeci de mii de persoane care se află pe teritoriu sau nu există. În sistemul de azil în Republica Moldova, deci în secție care examinează cererile de azil, până la data de 24 februarie anul curent, erau angajați 3 persoane. O cerere de azil se examinează până la 6 luni. Spuneți-mi, vă rog, sau puteți să nu spuneți, dar haideți să ne gândim. Este oare un grup de 3 persoane capabil să examineze 50, 60 de mii de cereri de azil în jumătate de an? Nici eu cred că nu. Și atunci opinia mea, pe care am expus-o de mai multe ori și în mai multe întâlniri, că Guvernul Republicii Moldova trebuia de mult să decreteze protecție temporară pentru refugiații din Ucraina, să-și ia de o grijă cu procesarea individuală a cererilor de azil și să se ocupe de integrarea temporară a acestor refugiați pe teritoriul Republicii Moldova. Noi, din păcate, suntem încă la faza la care tot discutăm și ne gândim, dar oare ce statut juridic să le oferim refugiaților din Ucraina? Poliția de frontieră vorbește de refugiați din Ucraina, Ministerul Muncii și Protecției Sociale vorbește de persoane refugiate din Ucraina care trebuie integrate. Biroul Migrație și Azil și Ministerul de Interne vorbește de
persoane venite din Ucraina și le propune să-și facă sau vize de reședință cu scop de muncă sau vize de reședință cu scop de unificare a familiei. Scuze, vorbesc vize de reședință. Ei, de fapt, propun permis de ședere pentru reunificarea familiei, permis de ședere pentru studii, permis de ședere temporar pentru ce doriți dumneavoastră, doar să nu fie protecție temporară. Spre, haideți să zic, onoarea Guvernului Republicii Moldova, în situația în care tot din 24 februarie anul curent a fost decretată situație excepțională, prin intermediul Comisiei privind situațiile excepționale și deciziilor acestei comisii, Guvernul Republicii Moldova a permis intrarea persoanelor venite din Ucraina cu orice tip de documente sau fără, inclusiv expirate, inclusiv xerocopii, inclusiv copii în telefon, deci cu orice tip de document care permite identificarea persoanei. A permis șederea pe perioada stării de urgență a cetățenilor ucraineni și membrilor familiilor lor și apatrizilor recunoscuți de Ucraina, le-a permis șederea pe teritoriul Republicii Moldova, le-a permis angajarea pe teritoriul Republicii Moldova. Deci, practic, Guvernul Republicii Moldova, prin aceste măsuri ale Comisiei Situații Excepționale, oferă marea majoritate a serviciilor pe care le-ar oferi în situația în care ar fi decretat protecție temporară. Eu sper că noi totuși vom ajunge să vedem hotărârea de guvern prin care va fi decretată protecție temporară, pentru că altă cale nu există. În viziunea mea, poate cineva și vede altă cale. Ok, mergem mai departe, pentru că mai avem încă o formă de protecție, azilul politic. Azilul politic este o formă excepțională, iarăși, ca și protecția temporară, dar este excepțională individuală. Azilul politic se acordă excepțional prin decretele președintelui Republicii Moldova și pentru persoane care au deținut funcții politice, diplomatice, de interes public în alte țări sau în organisme internaționale. Persoane care au demonstrat un deosebit atașament, respect și interes pentru Republica Moldova. Dincolo de obligația conform proiectului să veniți la întâlnire. Dacă este întrebare pentru mine, dacă nu, vă rog să deconectați microfonul. În istoria Republicii Moldova, eu cunosc un singur caz de oferire a azilului politic. Cunosc mai multe cazuri de solicitare a azilului politic, inclusiv mult mediatizatul domn deputat român care acum se află pe teritoriul Republicii Moldova, care tot a solicitat azil politic. Pot vă spune asta pentru că s-a vorbit în presă, inclusiv și persoana vizată a ieșit în presă și a declarat că a solicitat azil politic, ulterior a declarat că a contestat refuzul în acordarea azil politic. A existat un singur caz de acordare a azilului politic, iarăși în perioada mandatului președintelui Voronin. Era vorba de un ziarist, cetățean român, care ulterior acordării azilului politic a primit și cetățenie Republicii Moldova. Nu vreau să mă expun asupra corectitudinii acordării azilului politic unui ziarist, dar a existat un astfel de decret și a existat o persoană care a deținut și această formă de protecție pe teritoriul Republicii Moldova. Care sunt autoritățile competente să primească cereri de azil și să le examineze? Deci, pot primi cereri de azil autoritățile pe care le vedeți pe acest slide, dar pot să examineze cereri de azil sau poate să examineze cereri de azil doar prima din aceste autorități. Direcția Azil și Integrare a Biroului Migrație și Azil din cadrul Ministerului de Interne. Toate celelalte sau celelalte autorități care au primit cereri de azil sunt obligate în termen de 24 de ore să transmită și cererea și persoana către Direcția Azil și Integrare a Biroului Migrație și Azil.
De multe ori am avut sau sunt în cunoștință de cauză de cereri de azil la frontieră și toată lumea vede declarațiile sau statisticile publicate cu regularitate de Ministerul de Interne în care se vorbește câte cereri de azil au fost recepționate la frontieră și transmise către BMA. Au existat și cereri de azil transmise la BMA din penitenciare, au existat și cereri de azil transmise la BMA și din institute de detenție provizorie. Nu știu dacă organele de poliție teritoriale au primit cereri de azil și le-au transmis. De ce? Pentru că atunci când persoana se află pe teritoriul Republicii Moldova și este liber să se deplaseze pe teritoriul Republicii Moldova, este mai simplu să-i dai o foiță cu adresa Biroului Migrație și Azil și să-i spui, uite frate, mergi acolo și acolo depui cerere de azil. E mai simplu și probabil că așa și se întâmplă pentru că nu am auzit de cereri de azil depuse la organele teritoriale de poliție, în afară de persoanele care sunt deținute în izolatoarele acelor instituții. Puțină statistică pe final de prezentare, pentru că și timpul deja ne presează, puțină statistică la data de 31 iulie 2022. Cifrele sunt valabile pentru perioada 24 februarie, 31 iulie 2022, au intrat pe teritoriul Republicii Moldova 606.500. Eu am rotungit până la sute, pentru că acolo cifra era cu câteva zeci de persoane. Cetățeni a Ucrainei. Această cifră reflectă și cetățenii intrați de pe teritoriul Ucrainei și cetățenii ucraineni intrați de pe teritoriul României sau prin aeroportul Chișinău din alte state. Dar ei toți sunt cetățeni ucraineni, toți cad sub incidența prevederii dispoziției Comisiei Situații Excepționale privind șederea ucrainenilor pe teritoriul Republicii Moldova, de ce am dat întreaga cifră. În statisticile publicate de Ministerul de Interne veți vedea sau deseori este publicată doar cifra celor... Colegi, vă rog să deconectați microfoanele. În statisticile publicate de Ministerul de Interne veți vedea sau puteți vedea cifra celor intrați doar de pe teritoriul Ucrainei. Nu cred că este corect, pentru că toți ucrainenii sunt sub protecție sau sunt protejați pe teritoriul Republicii Moldova și de aceea trebuie să vedem întreaga cifră. Au ieșit în aceeași perioadă de pe teritoriul Republicii Moldova 518.500, iarăși cifră rotungită până la sute, și rămași pe teritoriul Republicii Moldova la data de 31 iulie erau aproximativ 87.900 de cetățeni Ucrainei, menționez cetățenii Ucrainei, și dintre care 44.500 sunt minori. Trebuie să înțelegem că cifra persoanelor care vor solicita azil sau vor intra în protecție temporară atunci când protecția temporară va fi decretată este mai mare decât această cifră de 87.900, pentru că de pe teritoriul Ucrainei au venit și apatrizi recunoscuți de autoritățile ucrainene, de pe teritoriul Ucrainei în calitate de membri a familiilor cetățenilor Ucrainei au venit cetățenii a statelor terțe și de pe teritoriul Ucrainei au venit și cetățenii a statelor terțe care nu sunt membri de familia cetățenilor Ucrainei, dar care aveau permis ședere permanentă în Ucraina și ei tot, la un moment dat, vor fi în situația să-și reglementeze șederea pe teritoriul Republicii Moldova și eu presupun că ei tot, și aici vorbim de vreo 47-50 de mii de persoane, și ei tot ar putea cere azil pe teritoriul Republicii Moldova. În perioada 24 februarie-31 iulie 2022, din Ucraina, pe teritoriul Republicii Moldova, au intrat câteva zeci de mii de cetățeni a țărilor terțe. Ei, majoritatea din ei, au și plecat de pe teritoriul Republicii Moldova, dar sunt cetățeni a Federației Ruse, sunt cetățeni a Belorusiei, care
trăiau pe teritoriul Ucrainei și care astăzi nu știu cum să-și reglementeze șederea în Republica Moldova, pentru că ei, la un moment dat, înțeleg că se tem sau nu doresc să se întoarcă nici în Belarusia, nici în Federația Rusă, care sunt cetățenii Federației Ruse, dar nici în alte țări, pentru că avem și cetățenii altor țări, dar majoritatea sunt cetățeni ruși și beloruși, care cumva vor dori să-și reglementeze șederea pe teritoriul Republicii Moldova și eu nu exclud că unii din ei ar putea depune cereri de azil. Cereri de azil depuse la autoritățile competente Republicii Moldova până la data de 31 iulie 2022 sunt, deci Ministerul de Interne a publicat cifra de 8460. Eu cunosc că mai mult de o treime, ca să nu zic jumătate din această cifră, deja sunt cazuri închise pentru că persoanele au și plecat de pe teritoriul Republicii Moldova. Dar Guvernul Republicii Moldova astăzi vehiculează cu cifra de 8460 de solicitări de azil și pentru cine ar trebui nouă protecție temporară, zic ei, dacă noi avem doar atâtea cereri de azil, dintre care jumătate deja au plecat. Argumentul meu de ce este nevoie de protecție temporară este următorul. Agenția ONU privind refugiații asistă pe teritoriul Republicii Moldova și aici vorbesc de o cifră exactă și vorbesc de persoane care sunt înregistrate în sistemul ONU de evidență a beneficiarilor. Deci pe teritoriul Republicii Moldova, în sistemul ONU, sistemul UNHCR de înregistrare a beneficiarilor, la data de 31 iulie au fost înregistrați 70.867 de ucraineni. Aici nu sunt cetățenii țărilor terțe, aici nu sunt membrii lor de familie, aici sunt doar cetățenii Ucrainei. Această cifră ne arată că pe teritoriul Republicii Moldova au solicitat asistența Agenției ONU pentru Refugiați peste 70.000 de oameni și atunci Guvernul Republicii Moldova ar trebui cumva să se gândească, dar cum așa eu am 70.000 de refugiați pe teritoriu și eu habar n-am ce se întâmplă cu ei. Deci, la un moment dat, Biroul Migrației și Azil, Ministerul de Interne ar trebui să se preocupe de identificarea acestor persoane și de documentarea lor într-un fel, pentru că noi cunoaștem, guvernul cunoaște cifrele celor care au intrat și cifra celor care au ieșit. Ce se întâmplă cu cei care se află pe teritoriul Republicii Moldova e o enigmă mare pentru Guvernul Republicii Moldova și cred că a venit timpul să începem să ne preocupăm și de aceste persoane și să vedem ce fel de statut le acordăm lor, temporar, netemporar, ce fel de formă de protecție și așa mai departe, și așa mai departe, și așa mai departe. Pe final, ultimul slide din această prezentare, eu sunt pur și simplu obligat să vorbesc despre organizația mea, despre Centrul de Drept a Avocaților, care anul acesta, exact în ziua când a început războiul, am împlinit 25 de ani. Noi cu colegii, pe data de 23, ne pregăteam pentru sărbătorirea evenimentului sau jubileului de 25 de ani a organizației noastre. N-a fost să fie, pe 24 cineva a plecat la Palanca, cineva a plecat în altă parte. Deci noi avem 25 de ani, noi din 1998 suntem partenerii Agenției ONU pentru Refugiați, în continuu până acum. Noi instruim profesioniști în domeniul azilului și apatridiei și aici când spun profesioniști, zic, încep de la judecători, funcționari publici, ofițeri de poliție, ofițeri de poliție de frontieră. Din când în când avem și niște instruiri pentru studenții interesați de domeniul azilului și apatridiei. Și, nu în ultimul rând, noi, în continuare, oferim asistență juridică și reprezentare pentru solicitanți de azil, beneficiari de protecție internațională pentru apatrizi, pentru persoane nedocumentate, inclusiv cei care trăiesc de o viață pe teritoriul Republicii Moldova, și pentru persoane cu cetățenie nedeterminată. Evident că mai facem multe alte activități, dar asta este scheletul de bază, ceea ce facem noi de 25 de ani încoace.
Eu am încheiat prezentarea mea, sunt gata să răspund la întrebări și încă o dată vreau să mulțumesc organizatorilor și domnului Postică și colegilor săi care se ved în prezentul în prezentul webinar, dar și celor care stau în spatele cortinei și s-au preocupat și se preocupă de organizarea evenimentului. Mulțumesc pentru oportunitatea de a vă vorbi. Și acum sunt la dispoziția dumneavoastră pentru întrebări, dacă sunt întrebări. Sigur că da, sunt. Deci, în primul rând, la mulți ani și Victor Felișcan tot vă transmis felicitări și cu siguranță toată echipa. Aveți o vârstă onorabilă, singur n-am știut că atâția ani are Centrul de Drept Avocaților. În final, deci avem câteva întrebări în chat. Prima a fost pusă de către Denis și anume a întrebat despre fenomenul deportărilor din Republica Moldova, organizată de URSS, cum este calificată, deși vorbim din perspectiva acelor convenții, probabil, dacă aveți un răspuns la această întrebare. Da, fenomenul deportărilor, așa și nu-l putem privi prin prisma Convenției privind statutul refugiaților, pentru că când vorbim de refugiu, vorbim de persoane care au plecat sau au fost nevoite să plece din țara sa, deportații au fost condamnați și duși cu forța pe teritoriul aceleiași țări, deci nu putem vorbi nici de persoane intern deplasate, pentru că vorbim de deportări în sens de pedeapsă, mai mult pedeapsă penală decât fenomen al refugiului. Putem vorbi de cei care s-au refugiat din Basarabia în România sau în alte părți. Acolo a fost refugiu. Dar cei luați cu forță de acasă și duși în Siberie, ei nu pot fi calificați ca refugiați. Ei sunt persoane deportate. Probabil voi extinde întrebarea dacă există alte convenții pentru, bine, deportări, teoretic trebuie să iasă din Uniunea Sovietică să Da, refugiu. da. Dumneavoastră ați vorbit despre excepții și cunoaștem că Guvernul Republicii Moldova a înaintat asemenea excepții și în cazul Ilașcu la Curtea Europeană și Curtea s-a expus că nu acceptă asemenea excepții. Bine, aici avem o întrebare concretă despre excepția numărul 8 formulată de către Irina, deci dumneavoastră ați făcut o prezentare, era o excepție cu numărul 8. Dacă puteți oferi un exemplu și totodată extind întrebarea privire la modalitatea de contestare a excepțiilor, dacă s-a găsit cineva care să conteste excepții. Fac share screen ca să vadă toată lumea această excepție și până când fac acest share screen, vreau să vă spun că nu a încercat nimeni să conteste până când aceste excepții. Dar este interesantă propunerea dumneavoastră și trebuie să... Spuneți-mi, vă rog, dacă vedeți ecranul. Da, se vede. Excepția numărul 8. Republica Moldova își rezervă dreptul de a aplica prevederile articolul 24 legislația muncii și securității sociale din Convenție, astfel încât aceasta să nu contravină prevederilor constituționale și legislației naționale privind dreptul la muncă și la protecție socială. Eu, în afară de faptul că să zic că prevederile Convenției vor fi tratate nu mai larg decât ceea ce prevede Constituția și legislația națională, nu știu ce să zic în acest comentariu sau comentând această excepție, pentru că articolul 19, de exemplu, din Constituția Republicii Moldova zice că străinii vor fi tratați pe picior egal ca și cetățenii Republicii Moldova, cu excepțiile prevăzute de lege. Deci dacă legea zice că sau dacă ne referim la asigurări sociale, legile, sunt câteva acolo cu privire la asigurările sociale și cu privire la indemnizații și așa mai departe, direct indică că aceste asigurări sau indemnizații sunt direcționate pentru cetățenii Republicii Moldova. Înseamnă că ele nu se pot răsfrânge și asupra refugiaților, dar avem indemnizații și asigurări sociale la care pot pretinde și
refugiații și beneficiarii de protecție umanitară, subliniez umanitară, nu temporară, pentru că legislația noastră a extins acele asigurări și acele beneficii și asupra persoanelor cărora le-a fost recunoscut statutul de refugiat sau le-a fost acordat protecție temporară. Din păcate, solicitanții de azil nu pot beneficia de niciun fel de asigurări sociale sau beneficii sociale și, din păcate, beneficiarii de protecție temporară, dacă vom ajunge să vedem această protecție temporară și dacă vom avea persoane din această categorie pe teritoriul Republicii Moldova, nu sunt incluși în lista beneficiarilor unor astfel de indemnizații sau asigurări. Eu încerc scuze, dumneavoastră puteți să faceți screen iarăși la excepții? Da, vă rog. Fiindcă era vorba și de altă excepție. Următoarea, deci cu numărul 9. Dați dacă Așa. reprezintă interes aceste excepții. Așa, implementarea articolului 6. Libertate de circulație. Libertatea de circulație. Deci, solicitanții de azil și persoanele cu o formă de azil recunoscută, refugiații sau beneficiarii de protecție umanitară, pentru că vorbim de ei, de temporar încă nu avem, au dreptul de a circula pe teritoriul Republicii Moldova fără nicio restricție. Dar, prin excepția numărul 9, Guvernul Republicii Moldova, în interesul statului sau al societății, și-a rezervat dreptul de a îngrădi cumva sau de a stabili locul de reședință pentru anumiți refugiați. Eu nu cunosc în practică despre astfel de cazuri. Deci haideți să vorbim, dacă tu prezinți pericol pentru nu știu ce acolo, eu nu știu care ar fi fost explicația pentru ce prezinți pericol. Pentru că dacă prezinți pericol real, tu trebuie să fii în detenție pe un motiv sau altul, în urmare a unei hotărâri judecătorești. Dacă tu nu prezinți pericol sau doar cineva crede că tu prezinți pericol, dar nu există o hotărâre judecătorească în acest sens, lucrează prezumția nevinovăției ca și în cazul tuturor celorlalți Dar există o astfel de declarație. Există astfel de excepție. Ok, și ca să finalizăm cu excepții, dacă sunt careva comentarii pentru fiecare excepție, pentru că eu îmi dau seama că această nouă excepție, într-adevăr, poate ridica întrebări și cu privire la libertatea și siguranța persoanei. Pentru că se primești că tu izolezi undeva într-o regiune anumit grup de persoane, așa. Irina a pus întrebările referitor la comentarii și sintagma anumiți refugiați. Adică dacă... Da, aici nu e vorba de toți refugiații sau de o comunitate, probabil este vorba, eu nu știu, n-am văzut comentariile guvernului la aceste excepții, probabil este vorba de anumite persoane în situația în care este bine cunoscut de autorități că ei prezintă pericol pentru, eu știu, haideți să presupunem pentru securitatea statului sau ar fi vorba de niște boli periculoase, transmisibile și pentru securitatea sănătății publice ar fi nevoie de izolarea pentru o perioadă oarecare a unei persoane sau unui grup de persoane care sunt purtătorii acestei infecții. Haideți să zicem că am văzut cu toții COVID-ul și înțelegem ce înseamnă autoizolare sau izolarea persoanelor pentru perioada în care sunt periculoși în sensul medical a cuvântului, în sensul infectării sau riscul infectării altor persoane. Cam aici eu cred că ar fi vorba, pentru că dacă persoana prezintă pericol pentru securitate națională, aici vin alte prevederi ale legii, aici vine declararea persoanei indezirabil, izolarea acestuia în centru de plasament temporar pentru străini și îndepărtarea acestuia de pe teritoriu. În situația în care persoana prezintă pericol pentru securitatea națională, el fi
poate fi declarat indezirabil și îndepărtat în 24 de ore, chiar dacă este refugiat. Important este să nu fie îndepărtat în țara sa de origine sau în teritorii în care viața și integritatea sa vor fi supuși riscului. Deci el este îndepărtat de pe teritoriul Republicii Moldova în orice direcție, doar că dacă are statut de refugiat, nu în țara de unde a venit. Și așa ar fi trebuit să fie, dacă vorbim despre aceasta, așa ar fi trebuit să fie cu grupul ostil, dacă ne aducem aminte de profesorii turci. Dacă ei ar fi prezentat pericol iminent pentru securitatea națională a Republicii Moldova, așa cum se pretindea cândva, cum se pretindea atunci la acel moment, ei, fiind declarați indezirabili, ar fi trebuit să fie îndepărtați în orice direcție, dar nu în Turcia, pentru că ei erau solicitanți de azil, 5 din cei 7 erau solicitanți de azil și până la o soluție definitivă pe azil, ei nu trebuiau să fie îndepărtați în țara de origine. Dar vorbim despre constituționalitate, adică dumneavoastră ați început ideea să expuneți că ar fi interesant să vedeți dacă ar trece testul de constituționalitate acestei excepții. În genere pot fi examinate din perspectiva aceasta? Orice lege poate fi examinată din perspectiva constituționalității sale. E altceva că trebuie să găsim argumentul, să convingem curtea că da, este neconstituțional o lege sau alta, sau o normă dintr-o lege sau alta și, de ce nu, îndemn pe toți juriștii să facă acest exercițiu și să chiar și o decizie negativă a curții sau și o decizie de inadmisibilitate este tot o experiență și tot un exercițiu foarte bun pentru orice jurist. Așa că legea azilului nu mi-aparține doar mie și nu aparține doar Centrului de Drept Avocaților, este legea Republicii Moldova. Fraților, aveți mână liberă, contestați orice virguliță din această lege dacă vă pare neconstituțional. Okay. Domnica a formulat o întrebare referitor la azilul politic. Deci, de ce nu este atât de solicitat? Și, bine, un singur caz, timp de aproape 20 de ani, totuși, nu știu. Haideți să vedem azilul. Moldova sau de ce? Adică nu sunt... Azilul politic. Iată-l azilul politic. De ce nu este solicitat? Ba, el este solicitat. Eu cred că au fost... Nu aplicat, da, nu este. Eu cred că a fost... Nu știu acum cifra exactă, nu mă bag să o spun, dar au fost mai mult de 10 solicitări din câte îmi dau eu seama, pentru că am fost și o perioadă membru a Comisiei Cetățenie și Azil Politic de pe lângă președintele Republicii Moldova. Am fost 2 ani în această comisie. Am văzut cereri de solicitare a azilului politic, doar că persoanele nu întrunesc condițiile acestei noțiuni. Nu e vorba de funcționari politici sau diplomatici care au demonstrat un deosebit atașament și respect pentru Republica Moldova și așa mai departe. Și haideți să vorbim pe șleau, Republica Moldova nu este cea mai interesantă din punct de vedere azilului țară. Ok, primești o azil politic în această țară și unde te duci mai departe? Nu tu mare, nu tu munte, nu nimic. În jumătate de zi ai trecut țara dintr-un cap în altul și gata, și s-a terminat. Oamenii preferă să ceară azil. E și explicabil că deja dacă mergi să ceri azil, ceri într-o țară în care poți și să ai perspective și de angajare și de servicii sociale și de ce nu un trai decent și așa mai departe și așa mai departe. Din păcate, Republica Moldova nu este interesantă ca și țară unde ar vrea să trăiască proprii cetățeni sau mulți din proprii cetățeni. Și asta este tot o problemă și îmi spunea, când începeam să lucrez în domeniul azilului, îmi spunea cineva care avea o experiență de peste 20 de ani atunci și zicea să știi că atunci când în Republica Moldova vor veni refugiați și vor vrea să rămână aici, asta este hârtiuța de turnesol. Înseamnă că lucrurile în Republica Moldova au început să meargă bine. Atâta timp cât de la noi pleacă și... Merg lucrurile bine acum, da?
Da. Acum, stați că noi nu avem refugiați conform Guvernului Republicii Am Moldova. înțeles. Noi avem niște persoane care încă nu s-au hotărât ce vor să facă. Am înțeles. Dar, totuși, Victor a formulat o întrebare cu privire la frecvența, deci de cât des guvernul se consultă cu CDA, având în vedere experiența noastră de 25 de ani, totuși cunoașteți ceva în Republica Moldova despre refugiați și cât de frecvent a fost consultat, mai ales după criza după 24. Mai mult am avut, cred că, vreo 2 întâlniri cu factori de decizii de la Ministerul de Interne, dar mai mult întâlnirile noastre au fost, sau mai mult s-a discutat despre, uite, noi trebuie să ne întâlnim și să discutăm și să vedem și opinia dumneavoastră, dar mai departe nu s-a mers, din păcate. Opinia CDA este cunoscută pentru că noi, știți cum, dacă nu se deschide ușa, intrăm pe fereastră, dar oricum avem instrumente și prin intermediul mass media și prin intermediul colegilor din Ministerul de Interne și din Biroul Migrație și Azil. Noi avem posibilitatea să ne expunem poziția și sunt sigur că aceasta a ajuns la urechile celor care trebuie să iei o decizie. Din păcate, încă nu suntem pe aceeași lungime de undă sau ei nu sunt pe aceeași lungime de undă cu noi, dar într-un final oricum ar să ajungă la protecție temporară pentru că altă soluție nu-i. Starea de urgență nu poate fi prelungită la nesfârșit. Și cum se termină starea de urgență trebuie să fie aprobat ceva privind tratamentul sau privind atitudinea statului Republica Moldova față de persoanele, haideți să nu-i numim acum refugiați, față de persoanele din Ucraina care se află pe teritoriul țării noastre. Trebuie să le dai un statut juridic, o legalitate de ședere și trebuie să le dai acces la medicină, pentru copii trebuie să le dai acces la grădinițe, școli, pentru adulți trebuie să le dai acces la piața muncii, până când toate aceste accese sunt prin decizia Comisiei Situații Excepționale și sunt valabile pentru perioada stării de urgență. Cum se termină starea de urgență? Trebuie de luat o decizie și probabil starea de urgență și se va termina atunci când guvernul va fi gata să decreteze protecție temporară. Cristina vine să completeze subiectul care dumneavoastră acum l-ați abordat și anume, care totuși sunt temerile, pentru că dumneavoastră spus despre Comisia de Situație Excepțională care are această posibilitate, dar în general, de ce se teme? Fiindcă de cât înțelegem, nu e problema în bani, nu? Sau totuși... Temerile pe care le-am auzit eu este anume problema financiară. Pentru că Guvernul Republicii Moldova, decretând protecție temporară, trebuie să își asume și niște cheltuieli. Înțeleg că Ministerul de Interne a făcut niște calcule, nu știu care a fost baza de calcul, nu știu ce și cum. Raționamentul meu este că aceste persoane oricum deja se află pe teritoriul Republicii Moldova. Aceste persoane, refugiații din Ucraina, oricum sunt deja asistați. Li s-a oferit dreptul la muncă, copiilor li s-a oferit posibilitatea de înscriere în școli, în grădinițe, adulților li s-a oferit, sau tuturor s-a oferit nivelul minim de acces la servicii medicale. Deci, practic, marea majoritate, în viziunea mea, a serviciilor pe care Guvernul Republicii Moldova trebuie să le acorde beneficiarilor de protecție temporară, deja sunt acordate prin deciziile Comisiei Situații Excepționale. Știu că Guvernul sau Ministerul de Interne discută astăzi cu Agenția ONU pentru Refugiați, discută cu alte organisme internaționale care ar putea să susțină financiar Guvernul Republicii Moldova atunci când dacă va fi decretată protecția temporară. Dar iertați-mă, este rușinos că Republica Moldova, țară candidat la membru al Uniunii Europene, să neglijeze experiența Uniunii Europene care a decretat protecție temporară și noi astăzi, practic, suntem în rând cu Rusia și Belarus la
atitudinea noastră ca stat față de refugiații din Ucraina. Rusia zice că are refugiați din Ucraina, dar nu le-a acordat nicio formă de protecție. Belarus zice că are refugiați din Ucraina, dar nu le-a acordat nicio formă de protecție. Republica Moldova zice că are refugiați din Ucraina, dar iarăși încă nu le-a decretat nicio formă de protecție. Da, interesant. Eu nu văd alte întrebări sau mâini ridicate. De ce am și eu doar așa o neclaritate. Pentru că dumneavoastră ați spus că sunt mulți care depun cereri și pleacă. Adică, dacă nu am înțeles eu corect, Da. sunt 460 de cereri. Sunt mii. mii. Cu cererile care, de exemplu, au fost depuse și o persoană a plecat în Germania, în Cehia. Procedura este încetată din oficiu. Este așa posibilitate conform legii azilului. Deci, prin plecarea sa de pe teritoriul Republicii Moldova, solicitantul de azil și-a demonstrat că nu are nevoie de protecția Republicii Moldova, s-a pus sub protecție sau intenționează să spună sub protecția altei țări și de aceea Biroul Migrație și Azil încetează aceste proceduri din oficiu. Dar, dacă persoana se întoarce înapoi, procedura poate fi reluată. Adică, care e sistemul de monitorizare? Pentru că, de bunoară, de unde știe funcționarea de la BMA, că persoana a plecat, trebuie să investigheze... Frontiera, informații de la frontieră. Da, ei au acces la baza de date a poliției. Într-o măsură oarecare au acces la baza de date a poliției de frontieră și dacă de la frontieră sau de la solicitantul de azil nu vine informația expres către Biroul Migrație și Azil, atunci când examinează o cerere sau alta, funcționarul de la Biroul Migrație și Azil poate pur și simplu să deschide baza de date sau o parte a bazei de date a poliției de frontieră și vede dacă solicitantul XYZ se mai află pe teritoriu sau este înregistrat de către poliția de frontieră ieșirea lui de pe teritoriul Republicii Moldova. Încă o întrebare de interes general. Spune-mi rog, dumneavoastră ați menționat că doar în cazuri de conflicte, războaie și alte genuri de genul respectiv evenimente poate determina persoana să solicite protecție sau statut de refugiat. Dar sărăcie, ca și fenomen, bunoară nu vreau să dau un nume din Africa, bunoară unde este, sau condiții improprii de locuit în țara respectivă sau sărăcie, poate determina persoana și autoritatea statului să-i acorde statut? Dacă sărăcia sau condițiile improprii de trai sunt doar pentru o anumită etnie sau pentru un anumit grup social sau pentru apartenenții la o anumită sau persoanele care aparțin unei anumite religii și dacă această sărăcie este discriminatorie, de exemplu, nu sunt angajați în câmpul muncii persoanele de etnia X și datorită acestui fapt, datorită acestei politici a statului, persoanele din grupul etnic X nu au posibilitate să-și întrețină familia, nu au posibilitate să-și cumpere producte, au condiții improprii de trai și așa mai departe. Ei, atunci această sărăcie conjugată cu apartenența la un grup etnic ar putea fi un motiv pentru care persoana ar solicita azil și ar fi îndreptățit să primească o formă de protecție. Dacă este sărăcie generală în țară, fără discriminare pe anumite criterii, atunci nu. Doamna Silvestru, dacă nu mă greșesc, da, avea un... Vă rog să interveniți, sigur. Bună ziua, mersi. Deci, eu acum sunt într-un proiect al CDA-ului pe lângă Ministerul Muncii. Acum lucrăm la planul de contingență care ar fi fost normal să fie elaborat la începutul acestei crize a refugiaților, începând cu 24 februarie, dar mai bine mai târziu decât niciodată, cum se spune, fiindcă batem în toate clopotele pentru a fi adoptat protecție temporară. Chiar am fost la o ședință a CUC-ului, unde mi-am argumentat poziția pentru adoptarea protecției temporare. Unicul argument a fost cheltuielile pe care le-ar suporta statul. Bine, dar acum doar statul le suportă și chiar și în legea cu privire la azil
este stipulat că la adoptarea protecției temporare, statul va consulta și instituții internaționale. Deci, tot așa, cum și acum, criza aceasta a refugiaților, da, este gestionată de către stat, dar este susținută de o mulțime de structuri internaționale. Eu cred că și pe viitor tot așa va fi. Chiar în sistemul de azil, dacă astăzi o persoană este asistată o singură lună când intră în procedura de azil, ucrainenii nu vor să se angajeze la lucru. Vă aduc o singură cifră. Din aceste 87.000, bine, în SITREP-ul de la CUC, cifra aceasta figurează ca 79.800, dar doar 6.000 de persoane sunt angajate în câmpul muncii, adică este o cifră foarte, foarte mică. Asta vorbește despre faptul și chiar stând de vorbă cu mulți ucraineni, ei motivează că nu știu pentru cât timp să se angajeze la lucru. Aceste prelungiri, cu o lună, cu două, a stării de urgență, duce la o incertitudine a situației lor, în primul rând. Și cred că mai bine ar fi că ei poate să se angajeze, să se integreze și aici am citit ce a postat Oleg cu practica României, citisem și eu anterior de la colegii din România. Ei merg pe integrarea celor care sunt sub protecție temporară în România și ar fi normal și la noi să fie așa, fiindcă noi scăpăm de articolul acesta, asistarea tuturor persoanelor. Adică persoana vrea să lucreze, dar nu poate. Și apoi baza de date ar fi unică. Acum toate instituțiile internaționale lucrează cu niște baze proprii de date. La Biroul Migrației este baza celor care sunt numai în procedură, pe când persoanele sub protecție temporară ar fi toate într-o bază unică și toate instituțiile internaționale ar putea lucra cu această bază de date. Mai mult decât atât, punând persoana în limite legale, ea se bucură nu numai prin niște decizii, nu credeți că am ceva cu deciziile CSE-ului, dar nu s-ar folosi doar de drepturile cele, măcar că și acelea sunt limitate, dar ar avea careva și obligațiuni față de stat, chiar și față de sine însuși. Dar statul acum a luat o atitudine așa ezitantă, poate s-a rezolvat de la sine. Această atitudine noi o cunoaștem pe parcursul multor ani. Eu asta am vrut să spun, atât până ce. Mulțumesc mult! Mulțumesc mult! Stimați participanți... Eu, dacă îmi permiteți, domnul Postică, vreau să, încă o dată să spun că doamna Silvestru a fost și continuă să fie motorul ceea ce se numește sistemul de azil în Republica Moldova. Dumnezeu a stat la baza sistemului de azil și a condus cu Direcția Azil și Integrare mulți ani. Acum sunt bucuros că doamna Silvestru este parte a echipei CDA și este liderul echipii care lucrează cu Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Mulțumesc, doamna Ecaterina, și vreau doar să spun că cifra pe care am adus-o eu de 80.000 de ucraineni este și cifra cu care vehiculează Centrul Unic de Gestionare a Crizei de 70.000. Diferența se explică prin faptul că ei operează cu cifra celor intrați de pe teritoriul Ucrainei. Eu operez cu cifra celor intrați și de pe teritoriul României. Pentru că toți sunt cetățenii Ucrainei și toți au nevoie de protecție. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Palii, pentru această prezentare, pentru o discuție foarte interesantă. Personal am aflat multe lucruri interesante și necesare în situația de astăzi în care ne aflăm. Stimați participanți, deci dumneavoastră în chat ați primit un formular de evaluare. Deci cei care doresc să primească un certificat de participare la webinarul de astăzi, având în vedere că a durat o oră jumătate și evident a
determinat creșterea cunoștințelor, beneficiați și dumneavoastră de un certificat de participare. Deci cei care doresc să primească un asemenea certificat, vă rog să completați formularul. Domnul Pali, dacă dumneavoastră cuvântul de încheiere aveți ceva să mai adăugați, cu siguranță aveți o organizație care are ceva de spus și site-ul dumneavoastră dispune de multe lucruri și informații necesare. Eu mulțumesc. Eu vreau să mulțumesc organizatorilor Promolexului pentru oportunitatea de a vorbi și de pe această platformă sau prin intermediul acestei platforme de a vorbi despre azil în Republica Moldova. Văd mulți colegi de-ai mei de la CDA care s-au alăturat echipii CDA acum în perioada crizei refugiaților din Ucraina și țin să mulțumesc fiecăruia care a venit la noi și care este alături de refugiați în continuare și munciți zi de zi, faceți un lucru mare și vă mulțumesc că sunteți cu Centrul de Drept a Avocaților și mulțumesc că sunteți cu refugiații. Mulțumesc mult! Cu aceasta anunț încheierea webinarului nostru și vă mai așteptăm la următoarele evenimente. Vă mulțumim mult! O zi bună să aveți! Mulțumim, la revedere! Vă mulțumim, la revedere!